Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Tot acolo vă puteți programa și pentru o ședință individuală cu mine. Sau puteți pe site-ul meu oficial. Wow! Foarte hotărât sau foarte hotărâtă. Nebunul, regele de monede, lumea. O bucurie neașteptată care a avut loc în viața ta sau care urmează să aibă loc, fie are legătură cu străinătatea. Pentru unii poate e ceva ce are legătură cu o călătorie îndepărtată, dar mai văd aici că e ceva legat și de bani sau este ceva legat de un bărbat nou sau o persoană nouă care intră în viața ta. Poate e o veste surprinzătoare legată de o companie, o veste bună legată de bani sau legată chiar de o persoană, așa cum am zis, importantă din viața ta. Văd aici legătură cu zodii fixe, în primul rând, Taur, Leu, Scorpion, Vărsător, dar avem și zodia Fecioară sau zodia Capricorn. O perioadă în care văd aici că vrei să mergi pe un nou drum, e ca și cum ți se deschide drumul, e ca și cum se întâmplă minunea. Da? Cu nebunul aici poate să fie și un moment de revoltă, un moment de revoluție, tot nebunul poate să însemne și o nouă cale pe care tu alegi să mergi, dar fiind și eclipsa aceasta aici, eu m-aș gândi la o transformare foarte puternică în viața ta. Da? E ca și cum te-ai pus pe drumul tău pentru a ajunge acolo sus. Pentru tine avem Pajul de bâte, asul de spade. Eu cred că e o perioadă în care se întâmplă pur și simplu lucruri fantastice în viața ta. Da? Lucruri total nebunești, eliberări, deblocări. Pentru tine ești într-un moment în care ești foarte hotărât sau hotărâtă să mergi pe un anumit drum, să te bucuri de viață, să creezi ceva. Pajul de bâte înseamnă fie o activitate nouă, fie înseamnă un proiect nou, un mod nou de a acționa. Tot pajul de bâte, bineînțeles, poate să reprezinte și o nouă etapă care se deschide. Poate ai cunoscut pe cineva nou sau pentru alții, pur și simplu, parcă sunteți într-un moment în care vă retrăiți adolescența, indiferent de vârsta pe care o aveți. Hai să vedem despre ce e vorba cu pajul de bâte, în primul rând. 3 de cupe, moartea. Uite, o conexiune cu Scorpion din nou, dar ce văd eu aici e o dorință foarte mare pe care o ai în legătură cu o transformare. Da? Te bucuri de această transformare, ești pregătit să pui capăt, poate la anumite lucruri care nu-ți fac bine. Da? Poate să fie vorba despre o persoană undeva suspusă. Iar apoi cu asul ăsta de spade, mie mi-arată foarte clar că e ca și cum deja primești primele semne, cum că lucrurile sunt bune. Hai să vedem asul de spade ce spune. Patru de spade, 4 de monede. Deci tu aici ești foarte hotărât pentru liniștea ta sau foarte hotărâtă pentru liniștea ta. O hotărâre pentru o casă, o veste care te relaxează, o veste care te bucură. Tot pentru tine văd aici un fel de victorie, de realizare. Dar e ceva ce ține, uite, avem împărăteasa, 8 de cupe, 10 de bâte. Deci, probabil acest nebun, da, te-a ajutat să dai la spate tot ceea ce te-a apăsat, tot ceea ce ți era complicat. Împărăteasa poate să vorbească și despre o legătură cu zodia Taur sau zodia Balanță, dar este foarte puternică această idee de confort, da? Această idee de liniște, de abundență. Pentru casa ta, regina de bâte, ok, o conexiune aici cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Pentru casa ta, uite, regina asta de bâte poate să însemne o prietenă care te ajută, care îți ridică moralul, care te încurajează. Tot regina de bâte poate să reprezinte și o persoană foarte entuziasmată, energică, curajoasă, plină de viață. Dar este și o perioadă în care tu vrei să fii independentă, dacă ești femeie. Da? E o perioadă în care zici, gata, eu iau decizii pentru casa mea, pentru familia mea, pentru sufletul meu. Pentru alții mai poate să însemne și o rivală, regina asta de bâte. Hai să vedem despre ce e vorba. Regina de bâte.
Asul de monede, da? Deci o veste bună pe care o primești. Poate o veste bună pe care o primești de la o persoană energică, o persoană foarte pozitivă, o persoană glumeață. E o dovadă pe care o primești. Uite, e o veste în legătură cu o situație care te-a întristat. E ca și cum se face lumină, ți se arată dovada sau primești o veste bună. Îndrăgostiți, o conexiune cu zodia Gemeni avem aici. Poate să însemne și o decizie pe care o iei în dragoste, dar ce mai văd eu, uite, cu 6 de bâte, e vorba de o bucurie, de o victorie pe care tu o ai. Avem regina de spade, da? Deci o discuție între două regine, două femei puternice, două femei mature din punct de vedere rațional, din punct de vedere practic. Da? O legătură mai văd cu zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, dar eu așa cred că e vorba de un moment clarificator. În curând, turnul, în curând un eveniment neprevăzut care are loc. Cineva care pleacă brusc undeva, cineva care abandonează, o persoană care se află într-o situație complicată, dar poate să fie și o deblocare bruscă, o veste fulger care apare. Hai să vedem ce-i cu turnul ăsta, ce-i cu evenimentul ăsta neprevăzut. Regina de monede, o conexiune cu o zodie de pământ, din nou, Taur, Fecioară, Capricorn. În curând văd o veste surprinzătoare legată de bani sau legată de sănătate. Poate avea legătură și cu cineva care se află într-un moment de schimbări majore. Zece de spade. Deci e un sfârșit pe care eu îl văd în curând. Deci în curând tu primești o veste în legătură cu un sfârșit. E un sfârșit destul de ciudat, destul de dur, dar e un sfârșit eliberator. Și avem steaua, judecata, asul de bâte, 8 de monede. Da? E o decizie pe care poate ai așteptat-o de mult timp și care ea acum vine. Temperanța. Deci, uite, vestea asta te calmează, te liniștește, îți găsește echilibrul. Și are legătură cu așteptare. Poate pentru unii aflați de cineva din jurul vostru care are o problemă de sănătate sau o problemă financiară. Deși avem aici pajul de bâte, 5-ul de cupe. Uite, văd pe cineva care are niște regrete. Da? Fie vorba de o persoană mai tânără, un adolescent, sau poate avea legătură cu o persoană foarte dragă sufletului tău. În viitor, magicianul, deci aici urmează niște evenimente foarte importante în viața ta, din ce văd eu. Asta s-a arătat din prima cu nebunul la baza pachetului. În viitor, aici e ca și cum îți aduni toate resursele pe care le ai și vrei să începi ceva nou, vrei să faci ceva nou. Nebunul ăsta te ajută să crești, nebunul ăsta te ajută să pui lucrurile în ordine. Regina de cupe, judecata și nebunul. Opa, stați așa, stați că am mai sărit o carte. Din nou a ieșit nebunul ăsta. Deci din nou. În viitor. O legătură, în primul rând, văd cu zodii de apă, rac, scorpion sau pești. În viitor poate să însemne și ceva ce ai de făcut la urgență, dar ceva ce se rezolvă mai repede decât te așteptai și în momentul în care se rezolvă lucrul respectiv, pur și simplu, aici e vorba de un nou început brusc, da? Un nou început nebunesc. E o veste mare pentru inima ta. Pentru viitor, mai vreau o carte. Doi de cupe, 4 de bâte. Deci în viitor o bucurie, uite, legată de un contract, un parteneriat, un drum de interes financiar pe care îl faci.
Ce nu știi tu, faetonul, o legătură cu zodia Rac. Ce nu știi tu aici, uite, doi oameni care se unesc, da? Pentru un proiect comun, pentru un copil, pentru ceva. Mai poate să fie și că ce nu știi tu e vântul schimbării care se produce în viața ta. Poate e o persoană care face drumuri sau o persoană care vine către tine. Poate e cineva de la drum și tot faetonul ăsta poate să însemne și o persoană care are parte de o victorie sau o victorie care deja e prezentă în viața ta, dar tu încă nu știi de ea. Ia să vedem. Aici sunt două persoane din lumi diferite. Hai să vedem. Ce nu știi tu cu faetonul ăsta? Deci sunt numai arcane majore. 8 de bâte, pasiune. Cineva se simte atras de tine. Dar în combinația asta eu m-aș gândi la o victorie. Ceva ce se rezolvă foarte rapid. Nouă de spade. Deci cineva e foarte stresat aici. Cu gândul la vorbele tale. Sau cineva se străduiește să termine ceva cât mai rapid. Dar avem împărăteasa și soarele. Da? Deci poate să fie o realizare mare a ta. Sau a unei persoane dragi. Și încă să nu știi despre acest lucru. Hai să vedem. Ce nu știi tu? Mai vreau o carte. Multă iubire, multă împlinire, multe emoții. Da, asta nu știi tu aici. Cineva care se bucură enorm de mult. Cavalerul de monede, 4 de bâte. Da, deci o veste pe care urmează să o primești de la o persoană, cred că în jurul vârstei de 35 de ani, cam așa, e vorba de o persoană care vine și îți dă o veste bună. Poate să fie și o invitație la o petrecere, dar poate să fie și o veste bună din punct de vedere material. Da? Cineva care a reușit să rezolve un anumit lucru. Un proiect, da? Stați așa că nu-i doar cu proiecte aici. Avem 6 de cupe, 3 de bâte, cavalerul de cupe. Dragilor, pentru unii e și cu dragoste. Adică cineva a rezolvat ceva și e pur și simplu dornic să vină către tine să-ți dea vestea cea mare, cât mai repede. Hai să vedem. Ce nu știi tu? E ceva legat de o femeie, da? Avem femeia, boala și inamicul. Cineva care, nu știu, e o femeie cea care are o problemă. Fie de sănătate, fie este o persoană mai ciudoasă din fire, poate e o persoană care distorsionează foarte mult realitatea. Da? Însă, ce nu știi tu e un demers care s-a pornit aici. Și uite, avem drumul, copilul, ofițerul, cadoul, vizita și banii. Deci e vorba de o deblocare bruscă, da, care apare. Și avem căsătorie și pierdere. Știu, cineva care pierde aici un contract sau poate e cineva care ține foarte mult de relația ei, de ceva anume. Și ce nu mai știi tu aici? Uite, avem ofițerul și dragoste. Deci, dacă a fost această problemă legată de contracte, acte, înțelegeri, relații, acestea se rezolvă, da? Pentru că eu văd aici un răspuns oficial, un răspuns pozitiv. Mai poate să fie și că cineva impune niște reguli în dragoste. Sau o persoană care e gata să stea drept în fața ta. Pe neașteptate, 8 de monede, pe neașteptate lucrezi aici la un proiect sau pe neașteptate ceva intră în lucru, ceva începe să funcționeze. Poate să fie și un moment de liniște pe care îl ai pentru a lucra la ceva foarte drag sufletului tău. Hai să vedem. Pe neașteptate. Soarele magicianul. Wow! O bucurie legată de un proiect, o bucurie legată de muncă. Pentru alții poate să însemne și o însănătoșire a cuiva. Dar pe neașteptate văd aici un foarte mare succes în legătură cu un proiect sau în legătură cu ceva la care tu lucrezi. Pentru unii poate să fie și o surpriză pe care o aveți de la un bărbat. E cineva care știe bine să negocieze, știe bine să acționeze. Roata destinului, da? Deci o schimbare de destin pe neașteptate.
schimbare foarte puternică de destin. Turnul, da? Și e ceva ce se dărâmă. Deci sunt niște ziduri aici care se dărâmă. Și apoi avem lumea, da? Deci eliberare, bucurie. Deci e o schimbare mare în legătură cu ceva la ce se lucrează. Să vedem, pe neașteptate. Da, pe neașteptate aici văd un eveniment divin, nu mai sunt lucruri care țin de tine, da? Ceva de destin, o veste de destin, o rezolvare ca prin magie într-o situație. Mai vreau o carte, pe neașteptate. Dar oricum ar fi o bucurie mare aici. Da? Și avem și supărarea. Pe neașteptate. Uite, e o persoană aici supărată, tristă. Poate cineva care e trist în legătură cu rezolvarea asta. Uite, o vizită pe neașteptat, da? Cineva care îți vine în vizită și îți spune niște lucruri. Ce o să te mire? 6 de monede, da? Bani pe care îi primești, bani pe care îi dai. Ce o să te mire cu 6 de monede poate să reprezinte și bani pe care îi dai cuiva sau poate să fie un echilibru financiar. Ia să vedem. Ce o să te mire? Poate un cadou. Regele de bâte. Regele de bâte, steaua. O legătură cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător și avem și zodia vărsător. Deci ce o să te mire aici? E un personaj foarte deschis la minte, foarte libertin din fire. E o persoană fără limite, care, uite, îți poate face o surpriză din punct de vedere financiar sau poate să fie o persoană care îți poate deschide calea din punct de vedere profesional. În alte cazuri, pur și simplu simt aici energia unei persoane noi care apare. Ce o să te mire? Da, a ieșit moartea și minciunile. Ce o să te mire e moartea minciunilor, moartea falsității. Da? Cineva care zice așa pe față ce are de zis. Copilul și cearta. Poate o persoană care se comportă așa ca un copil sau ce o să te mire poate să însemne o persoană nouă care apare în viața ta. Este o persoană care, bineînțeles, îți poate schimba viața. S-a întors o carte. Da, și avem relația, da? Poate o propunere pe care o primești. E o persoană care se gândește cu dorință la tine. Mai cer o carte, da? Ce o să te mire cu toată povestea asta? Asul de spade, împărăteasa și 10 de bâte. Cineva care, nu știu, e pus la pământ și parcă vine la picioarele tale dacă ești femeie. Da? O decizie bună, productivă, legată de bani, legată de stabilitatea ta. Mai văd aici o conexiune cu zodia Taur, zodia Balanță. Dar poate, bineînțeles, să fie și o apăsare mare. Șapte de spade, 7 de bâte. Uite, parcă e cineva aici care vrea neapărat să intre undeva, vrea neapărat să acționeze cumva. Un cavaler de cupe. Deci, eu cred că surpriza aici are legătură într-un fel și cu dragostea. Hai să vedem despre ce e vorba. Wow! Avem o victorie și cineva care se retrage. Da? Surpriza e cineva care se retrage. Cineva care pleacă, fuge.
Jucătorii, o discuție în contradictoriu, o surpriză și un bărbat brunet. Da? Deci ce o să te mire pe tine aici e o discuție în contradictoriu pe care o vei avea cu cineva, poate fi un bărbat cu părul închis la culoare și toată povestea asta are legătură și cu un risc foarte mare pe care cineva și-l asumă. Dar avem și o prietenă sinceră, o împăcare. Na, hai să vedem acum ce zice și tarotul Lenormand. O persoană aici care se simte pedepsită, poate să fie o femeie, mai poate să fie și că ceva nu e foarte clar, da? Cineva e într-o perioadă așa mai întunecată a vieții sale, dar poate să fie și o veste care apare la o vreme de seară. Avem ursul și florile. Da? Deci un adevăr care apare. E un adevăr care are legătură cu o persoană importantă din viața ta, dar poate să fie și un personaj sincer care apare, e o persoană puternică. Ei, și acest om poate schimba radical, da, această tortură pe care cineva o primește, această situație complicată. Avem bărbatul, vulpea și răscrucea de drumuri. Poți să afli, da, un adevăr despre un personaj care, nu știu, minte, înșeală, nu-i sincer, nu-i sinceră. Uite, e o hotărâre mare aici și e cu mare succes pentru tine. Da, avem vaporul, da? Deci e ceva legat de o schimbare, o mutare, o plecare. Și o surpriză, uite, o hotărâre surpriză. Aici eu cred că ce o să te mire e un personaj tare hotărât, părerea mea. Hai să vedem și un mesaj oracol, ca și idee principală. Wow, avem o relație karmică aici, sentimente, resentiment, lecție, a lăsa deoparte și a te iubi pe tine. Deci eu cred că are legătură cu a lăsa la spate ceva ce nu-ți mai face bine și e despre a te concentra pe tine, despre a te iubi pe tine. Wow! Și avem așa, săruturi, iubire necondiționată, a oferi și a primi afecțiune, a te îndrăgosti. Iar apoi avem arcul lui Cupidon, da? Să ai încredere că iubirea vine, o invitație surpriză, o întâlnire. Eu așa simt aici să vă transmit că e ca și cum apare ceva nou. Da? Un suflet pereche, parteneriat, contract de suflet. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.